Ia vină până încoace. Oh! Vină la mine. Hai să deschidem cât te-ai încălzit. Ok? Lăsăm asta pe noi. Vină încoace. Stai așa, vină încoace. Ce fain, face valuri când merge. Ăla e un sistem care te vede. Step on it! Step on it! Vă dați loc, nu, odată pe an, vă țineți în pișă, odată pe an. Mai fac așa la mine. Deci mă pun de pișă pe cap. Și ăsta-i... Care? Exact, pentru că ăsta-i voi și ăsta la cele 7 veste, care s-au adat 3, sunt cu 3 căsile, că era mai bun decât Nu știu, mă, ești din bunei carte. Ok, go ahead. Ăstea ce sunt? Au cap așa răzând și... Dacă zic cu țara acum sară pe-am să zic. Nu, să ia din e. Vreau să așa răzând. Să iau capul așa, capul așa. Era mai gol. Speriat jumătate. Nu e unul altul. Da. Da, băi, da. Și aici vin și spargă cu cușii. Dar și cum ada la asta? Cum avem niște etiopeni, au capul răzbun. Uite, în partea aia, deci pe acolo, este niște ateliere. Da, absolut mănânci oriunde și nici acum, dar putem merge undeva unde e mai liniște. Și masă, dacă vrei, este la restaurant, dacă nu, e hipnotizat de ei. Îi place. În 20 de ani s-a aflat că a făcut scrie cineva, dar... Păi tu știi cum făceau ăia? Deci erau călugării care toată ziua, deci erau unii care știau să scrie. Da, grafologia, cum ce data ăștia e scris de la o singură persoană o scris-o. Ei, și zis că o pagină o scriau în 2 zile, cum încă 2 zile o încercau cu... Deci eu calculat nici cam 20 de ani aș trebui, pentru caligrafii de aia, caractere de alea care stai o zi să pictezi unul de alea, deci așa. Deci, asta zic de ce? În condițiile de atunci, pagină 2 zile. 20 de ani trebuia să mai și mănânce, trebuia să mai și muncească, trebuia să mai și... Deci... Băi, altceva n-aveau de făcut totuși.